Salutare tuturor și bine v-am găsit, dragii mei, la un nou videoclip. Încerc să mă încarc de energia frumoasă a naturii atât cât pot, pentru că nu e că se întâmplă prea des acest lucru. În această liniște a naturii nu o regăsesc aici la țară prea des. Nu se aude nicio zdrângăneală, nicio manea, nicio jurătură și tot așa. Deci aici e paradisul în acest moment și de asta și pot să vorbesc cu voi, să vă împărtășesc din gândurile mele, pentru că n-am mai făcut-o de mult, deși bate un pic vântul, nu știu dacă o să se audă, dar așa cum am spus, momentele de liniște nu sunt prea dese și fac și eu acest gen de filmări când mediul mi-l permite să fac. Pe acest canal, știți că la început, când încărcam materiale video, făceam mai mult de supraviețuire, tehnici de supraviețuire, situații de urgență și așa mai departe. Pentru că am avut ceva comentarii zilele trecute, am zis să dezbat un picuț și latura asta a pregătirilor. De ce nu mai fac acest gen de filmări? Pur și simplu pentru că și gândurile s-au schimbat într-un fel. Adică dacă înainte eram preocupată mai tot timpul de ce ar putea să se întâmple, de, știți, vremurile în care trăim, nebunia asta a vremurilor, pe care, din păcate, asta este, le trăim și noi și mai ales copiii noștri. Acum nu mai sunt ca acum câtva timp, pentru că mi-am dat seama că indiferent ce aș face, nu e că pot să schimbe un mare lucru. Adică dacă e să se întâmple ceva, se va întâmpla oricum și nu are sens, oricâte calcule mi-aș face și pregătiri, nu are sens să mă mai complic. Pe de altă parte, dacă, așa cum am spus, dacă să se întâmple, nu știu, probabil că dacă s-ar termina totul așa într-o clipă, nu este tocmai un lucru atât de rău. Dacă să ne uităm la ce vremuri trăim, nu știu dacă se merită să lupți pentru a supraviețui în astfel de vremuri. Adică înțelegeți ce vreau să spun, cred, unii dintre voi. Mai lăsăm și universul, soarta, divinitatea, Dumnezeu, cum vrem să numim, să așeze lucrurile, fără să ne mai gândim noi să le mai așezăm. Că oricum, cât ne-am gândit să le așezăm, oricum nu vor ieși niciodată cum visăm noi și cum ne dorim noi. Referitor la dorințe, apropo de dorințe, eu am învățat un lucru de-a lungul timpului și anume să nu mai am nicio dorință, din simplu motiv că am eu așa creierul meu o idee fixă, precum că nimic în viață nu se primește gratis și că pentru fiecare lucru pe care îl primești trebuie să plătești cumva, într-o formă sau alta. Tocmai de aceea nici nu-mi pun dorințe. Sigur, lucruri le-aș dori, evident, o viață mai bună pentru noi, pentru copilul nostru, spațiu și așa mai departe, la animale, să putem să le avem și cu ce să ne hrănim, să le asigurăm spațiu ideal. Dar vedeți, oricât de mult ne-am dorit noi aceste lucruri, n-are sens să le mai să ne fixăm asupra lor, pentru că nu le primim. Eu nu cred în că ce gândești aia atragi, nici de cum. Cred că e mai bine să las lucrurile în voia lui Dumnezeu și să le așez El cum consideră mai bine și dorințele să, pur și simplu, să nu mai impun absolut nimic,
aspirație, nicio dorință, niciun plan, nu fac niciun plan. Tot ceea ce facem în funcție de ce avem, cum avem la momentul respectiv, fără să mai aspirăm, nu ne dorim absolut nimic. Pentru că, repet, dacă te fixezi pe o dorință, ești nefericit într-o continuă nefericire. De ce? Pentru că tu te fixezi pe dorința aia, înseamnă că tu nu ai lucrul respectiv și atunci trăiești într-o nefericire constantă și nu are niciun sens. Bine, să te și mulțumești cu ceea ce ai și să fii recunoscător pentru ceea ce ai, pentru că nu ai puțin. Și ce va fi, vom vedea, Dumnezeu le va aranja pe toate și dacă trebuie să vină sfârșitul lumii, să-l îmbrățișăm, pentru că înseamnă că rolul nostru pe pământ nu mai există. Adică cam până aici ne-a fost și ce va fi în continuare, poate, eu știu, alte, că tot a nebunit lumea cu luna zilele trecute pe TikTok. Mai stau și pe TikTok și era o adevărată nebunie cu luna, cu eclipsa de lună, vine sfârșitul, pregătiri. Eu n-am făcut nicio pregătire, n-am avut nicio treabă, am lucrat prin grădină, deși se spune, dacă e să ne luăm după calendarul biodinamic, nu se lucrează prin grădină, ei bine, eu n-am avut nicio treabă în ziua aia. Din contră, dubios, chiar și foarte ciudat, când toți erau foarte stresați pe internet și majoritatea erau foarte, foarte stresați. Eu am fost exagerat de relaxat, în sensul că și dacă vine sfârșitul lumii, ce? Adică până la urmă acasă mă găsește, deci nu e nicio problemă. Da, cam așa, dragilor, referitor la pregătiri. Eu nu mă mai pregătesc cu nimic. Cineva a spus într-un comentariu că cuțitul pe care îl foloseam prin pădure când făceam torța aceea de aprindere, am folosit cuțitul soțului meu că era prea mic. Adevărul este, așa cum am spus, că eu mi-aș fi dorit o sabie, o katană din aia. Cred că am văzut ori prea multe filme, ori, nu știu, nu pot să-mi dau seama de ce atracția către katane, pentru că am considerat dintotdeauna că acel cuțit e prea micuț pentru ce anume aveam eu, pregătiri, antrenamente, box și toate alea. Acum nu mai am nicio treabă, îmbrățișez sfârșitul oricare ar fi el și oricând va veni el, adică mă bâzie o albină, cred că e de acord cu mine, mă susține. Da, dragilor, o să încerc să mai vin și cu astfel de videoclipuri referitoare la comentariile pe care mi le lăsați, pentru că atâta timp cât mediul înconjurător mi-l permite, mai mult decât atât, cred că vă face și vouă bine să auziți sunetul naturii. Vedeți ce frumos e, fără zdrângăneală, fără manele, fără înjurături și fără multe alte lucruri făcute de mâna și de gura omului. E adevărat, când natura vorbește, omul ar face bine să tacă. De aceea o să fac foarte multe videoclipuri doar din natură, cu sunetul naturii, dacă voi mai surprinde aceste momente, când le voi mai surprinde, când voi avea norocul, binecuvântarea să le surprind. Voi posta mai multe videoclipuri cu natura, cu sunetul naturii, cu ce se întâmplă în natură. Vedeți ce frumos sunt pomi înfloriți, o adevărată relaxare ne-am făcut aici, ne punem hamacul în fiecare an aici. Aici avem un vișin, dincolo avem un cireș, am protejat pomii aici să nu îi rănesc, să nu se facă rană, am pus folie agril și folie din aia cu bule, astfel încât să nu se rănească când stăm. Se presează, e o anumită greutate și dacă nu protejăm pomii când punem hamacul, le facem rană. Și aici vin și eu și Iulian și Selena, fetița noastră, vine de la școală și direct aici se tolănește, aici și stă și tare mult mă bucur că a început să stea mai mult timp în natură, s-a încălzit afară și a mai lăsat deoparte tehnologia, tableta,
telefonuri și vine aici, când vine la școală, direct în hamac aici, se aruncă. E drept că nu se bucură de liniștea asta, pentru că, v-am spus, la țară rar se întâmplă să ai momente din astea, că s-aude zdrângăneala, tot timpul zdrângăneala și nu e în limita bunului simț. Zdrângăneala este din toate, cu toți mușchii și toate forțele și naturii. Omul, ăsta e omul și nu avem ce face, ne acomodăm. Trăim printre oameni și trebuie să încercăm să ne acomodăm. Dar când natura vorbește, sigur că da, omul ar face bine să mai și tacă. Mulțumesc! O să revin cu, dacă aveți o anumită temă, le puteți lăsa în comentarii și eu, în funcție de timp și de mediu, așa cum am spus, o să încerc să răspund la comentarii, la temele pe care vă interesează pe voi, să le dezbatem aici, să le dezbat, să vorbesc despre ele. Acum am luat și o pauză. Practic, la ora actuală, noi suntem în demolări, în construcții. Am demolat spațiul unde aveam câinii și vrem să construim cotețul pentru găini. Au fost ceva decizii zilele astea foarte grele de luat, exagerat de grele de luat, și cu lacrimi și cu depresii și cu de toate, dar a trebuit să luăm niște decizii și da, o să vorbesc probabil într-un alt videoclip ce decizii am luat și ce s-a mai întâmplat între timp. Mă gândesc că nu toată lumea este interesată și n-aș vrea să încarc acest canal cu lucrurile, problemele pe care le avem, cu gândurile, cu asta. Mai bine să încercăm să arătăm doar latura frumoasă, fără alte probleme și văicărele. Mă gândesc că v-ați cam săturat de atâta văicăreală. Și voi, și eu, m-am săturat de văicăritul unora. Tot timpul doar se vaită și în momentul în care întâlnești persoane sau asculți astfel de persoane care doar se vaită, automat, tu ascultându-le, te încarci cu văicăreala lor, cu acea energie grea, păsătoare. Cumva te încarci și nu știu dacă e de dorit acest lucru. Tocmai de aceea nu vreau să mai vorbesc despre lucruri neplăcute care privesc doar de viața noastră, de ceea ce trăim noi și problemele cu care ne confruntăm noi. Încercăm să vă arătăm latura frumoasă și asta este cu adevărat latura frumoasă. Să te poți bucura natură, de sunetul naturii, de tot ce e în jur, fără zdrângăneală, fără prezența omului până la urmă. Pentru că oameni, dacă e să aleg, vă spun sincer, cu riscul de a fi acuzată și de a fi privită cumva într-un mod mai puțin pozitiv, dacă ar fi să aleg între oameni și animale, adică să stau în mijlocul oamenilor sau să stau în mijlocul animalelor, decizia pentru mine este foarte simplă, fără nicio ezitare, de fapt a noastră, pentru că suntem pe aceeași lungime de undă toți trei în familie. Automat, categoric am alege prezența oamenilor, am spus, am greșit. Am alege prezența animalelor, căci nu există altă companie mai frumoasă, mai plăcută, mai plină de puritate decât animalele. Foarte rar, puțini oameni sunt cei cu care poți rezona, să te poți încărca pozitiv. Tocmai de aceea eu evit oamenii atât cât pot, evit să stau în preajma oamenilor, evit să vorbesc cu oamenii, tocmai din cauza că nu-i simt.
nu-i simt cu o energie bună. Și în momentul în care simți oamenii că au acea energie negativă, e mai bine, părerea mea, să menții o anumită distanță. Tu cu ale tale și ei cu ale lor, să nu se combine energiile care nu se pot împăca unele cu celelalte. Așa cum am spus, nu trebuie să te simți vinovat pentru nimic în lume, pentru că nu te poți încadra într-un mediu infect, cu oameni infecți. Trebuie să stai cu oameni și în compania celor în care tu te găsești bine. Tu poți să te relaxezi, poți să înveți lucruri frumoase, dacă e de învățat, dacă nu, pur și simplu e relaxare. Sunteți pe aceeași lungime de undă. Că tot se poartă, am observat lucrul acesta, că se poartă sfaturile. Peste tot oamenii dau sfaturi. Încerc să nu fac acest lucru. Faceți așa, nu faceți așa, dregeți așa. Dar, cum să vă spun, am observat că asta se cere. Dacă te uiți pe YouTube, vezi fel de oameni, n-au nicio pregătire în domeniu, dar ei dau sfaturi despre viață, dar viața lor este un haos total. Cum să fii fericit, dar ei sunt într-o depresie continuă. Cum să fii o mamă perfectă, dar ele sunt, vai, mama lor. Să fii, nu știu, cariere, vorbesc numai de cariere, dar nimeni nu știe în realitate care este munca lor și așa mai departe. Vedeți, despre lumea asta vorbesc și despre dacă are sau nu are sens să lupți pentru astfel de lume în care vezi că numai depravarea a ajuns la rang de virtute. Cu cât ești mai depravată ca femeie și mai dezbrăcată și ești mai apreciată. Dacă ești prea serioasă, nimeni nu te... Foarte rar, foarte puțin te apreciază pentru ceea ce ești și pentru natura ta. Mama te-a făcut. În schimb, femeia care este cât mai depravată, mai dezbrăcată, că vorbim acum de femeia, să fie depravată, dezbrăcată, neavând nicio pregătire, dar se dă. Profesor universitar, dacă este la o adică, acel tip de femei sunt apreciate și încurajate în tot ceea ce fac. Cu alte cuvinte, cu cât te dezbraci mai mult, cu atât ești apreciată mai mult. Eu am decis să nu mai fac aceste materiale pe YouTube, pentru că simt că pierd vremea total aiurea, pentru că observ că eu cu cât încerc să explic lucrurile pe care le fac, spre exemplu aici la țară, pentru că eu la țară sunt sărancă, deci trăiesc din grădinărit, de asta am venit din Roma la țară, să trăiesc la țară și să mănânc sănătos, eu și familia mea. Pentru asta am renunțat la traiul din Roma. Și ce să vezi, cu cât încerc să explic lucrurile cum sunt reale la țară și cum se face cu sămânța, cu planta, explic lucrurile în cel mai mic amănunt, cu atât disprețul este mai mare. La un moment dat au fost câteva, că tot veni vorba de comentarii și de felul în care ceea ce fac pe YouTube, pe aceste canale, la un moment dat o persoană, mi-aduc aminte, acum vreo 1 an sau 2 ani, mi-a zis așa că, din păcate, lumea nu este interesată de alimentația sănătoasă, de ceea ce fac eu aici, de exemplu. Și dacă vreau să am succes, mi-a zis, ar trebui să mă îmbrac provocator, cât mai provocator. Deci,
mă înțelegeți, cât mai provocator în sensul în chiloței, în sutien, să mă afișez prin grădină, pentru că, ce să vezi, omul care vizitează site-ul de grădinărit, în realitate nu prea este interesat de grădinărit, este interesat de fustițe, mini-jupuri și să se vadă, domnule, să se vadă. Deci dacă nu se vede, nu ai succes, asta înțeleg. Am refuzat să fac acel gen de material, de content, să fac materiale provocatoare. În primul rând sunt mamă, în al doilea rând sunt fiică. Și ce să vezi, să uită și fimea, să uită și părinții. Mi-ar fi rușine să mă îmbrac în sutien și în chiloți, să mă afișez pe YouTube și să mă vadă mama și cu tată. Haideți să fim serioși un pic. Adică, bine, dacă nu există bun simț și nu interesează etica și așa, ceea ce se cere, de asta zic, asta se cere. Evident că până la urmă și la urmă omul, în general, trebuie să primească ceea ce își dorește. Adică, ok, dacă o femeie dorește să fie, și iarăși, s-ar putea să-mi iau niște bolovani în cap, dar asta este, trebuie să-și vorbesc ceea ce simt. Că nu s-aude maneaua și pot să mă exprim pe acest canal. Adică dacă femeia, că e mamă sau că nu e mamă, nu contează, măritată, nemăritată, nu contează. N-am văzut în viața mea până la anii ăștia femei mai depravate ca în ziua de astăzi, mame fiind, mame care se duc la produs, care se duc să-și câștige existența într-un anumit fel. Și care, ce să vezi, și fetele lor și băieții lor vor face același lucru ca și ele, adică din meseria asta o să își câștige pâinea cea de toate zilele, da? Se încurajează meseria asta la cel mai înalt nivel posibil. De asta zic, dacă o femeie se pune pe internet și se afișează și vrea să atragă un anumit public în chiloței, ar trebui să-și pună bulina, după opinia mea, roșu, jos, în sus, nu contează, 18 ani, că se mai uită și alții. Și copii, se mai uită și copii. Și ce să vezi, copilul poate caută, eu știu, ceva anume. Poate e un copil pasionat de roșii. E posibil că sunt și copii care vor să învețe. Poate vor să învețe cum e cu roșia, cu palisatul roșii sau eu știu alte lucruri care n-au nicio legătură nici cu sutienul și nici cu chiloțelul. Și dă de femei de genul acesta care se afișează și în chiloței și în sutiene, pe YouTube, încercând să atragă public vizualizări pe astfel de materiale. Acele vizualizări, părerea mea e că ar trebui avertizate. Măcar 16 ani, dacă nu 18 ani, pentru că dacă se uită copilul de 14 ani, fetița sau băiețelul de 14 ani și vede femeia de 20 de ani afișată în chiloței și în fustițe, mini-jupuri, nu este ok, pentru că generația asta crește în normalitatea asta și ce să vezi, așa o să facă și ce zice, băi, ia, ce face asta pe YouTube sau ce face ăsta pe YouTube sau pe TikTok sau pe o altă rețea de socializare. Ca să aibă succes, afișează în chiloței, în mini-jup, în sutiene, în. Și vorbește de cutare. Și atunci ăsta este modelul, dragilor. Și atunci să nu ne mai văităm că trăim cum trăim în mediul în care trăim. Trăim în societatea asta pentru că așa se dorește din generație în generație. Eu n-aș putea să mă afișez, să trăiesc. Dacă e, asumă-ți. Nu te da ceea ce nu ești. Adică nu poți să te dai sfântă, creștină, dacă tu te pui în chiloței. Despre asta este vorba. Dacă tu te pui în chiloței și în fustițe
Nu spune că ești creștină și nu da cu Doamne, Doamne, pentru că nu are nici treabă una cu cealaltă. Nu? Adică, asumă-ți, sunt creștină și mă comport ca o creștină sau ce sunt și mă comport ca atare. Nu poți să te dai ceea ce nu ești, pentru că cum ar fi să mă dau eu acum, nu știu, doctor, inginer ale agriculturii. Nu sunt, dragilor, nici doctor, nici inginer, nici... Tot ceea ce fac învăț din propria experiență și vă împărtășesc și vouă lucrurile astea. Sau citesc, am foarte multe cărți de grădinării, dar nu înseamnă că e studiul meu și mă dau eu mare înțeleaptă ale grădinăritului. Sunt niște studii, pe niște cărți, pe niște site-uri. Iau informații de acolo, aplic, pentru că să fim serioși. Adică trebuie să menționez acest lucru. Nu iau de bună ceea ce citesc de pe diverse site-uri sau din cărți. Până nu testez cu mânuța mea, nu iau de bun nimic. Teoria ca teoria, dar știți cum e că practica e cea care contează. Dau un simplu exemplu concret. Spre exemplu, distanța de plantare, zic, la roșii, că e 35 de centimetri, mă rog, între plante pe rând și 70 de centimetri, 75 între rânduri, depinde de soi. Bun. Eu nu întotdeauna țin cont de aceste lucruri și le pun mai îngrămădite. De ce? Că eu trăiesc într-un spațiu foarte restrâns și vreau să obțin rezultate mai multe pe o suprafață mică de pământ. Și pun pe o suprafață mică și roșii și ceapă și merg cu amândouă deodată și în acest fel mi-asigur cămara. Desigur, nu o să citiți niciodată lucrurile astea pe cărți de specialitate. Nu se recomandă, un specialist n-ar da și 2 palme, dacă ar putea. Deci, de asta zic, dragilor, cel mai bine este să testați singuri, să vedeți ce e bine și ce nu e bine, iar despre hrana, și nu mă refer doar la hrana fizică, că îmi zic hrană, vorbesc și de cea spirituală, că și până la urmă ce privim, aia asimilăm și ce ascultăm, aia asimilăm, iarăși. Nu, pot să spun că sunt o oaie neagră, dacă e să o luăm pe asta cu oile și caprele, ca animalele, da? Aș putea spune că da, sunt oaia neagră a societății. De ce? Nu mă încadrez în stilul acesta de viață al perversității, al minciunii, al vrăjelilor de toate felurile, pentru că vraja, spuma mării, se caută în ziua de astăzi. E la modă vrăjeala, pe toate formele și sub toate aspectele. Sunt oaie neagră. Nu mă încadrez în nicio astfel de categorie. Nu mă declar nici creștină. Nu e treaba voastră ce port la gât. Nu interesează pe nimeni și nici nu trebuie să afișez nimănui ce am eu la gâtul meu. Ce am eu este în interiorul meu și nu vreau să arăt nimănui ce port eu la gât. E treaba mea. Cât despre credință, am această credință că fiecare până la urmă va primi ceea ce va merita, adică va recolta propria muncă, se va bucura într-un final la sfârșitul sezonului de ceea ce a muncit. Dacă a muncit cu sinceritate, cu Duhul curățeniei și al bucuriei și al sincerității, va beneficia de roadele curate, sănătoase și bogate. Dacă a muncit cu Duhul necurățirii și a
mințit și a batjocorit și a înșelat. Oamenii, nu contează ce fel de oameni, că sunt oameni buni, că sunt oameni răi, nu contează. Minciunea, înșelătoria la rang înalt, până la urmă va fi și ea plătită într-un fel sau altul. Cred că anul acesta, asta este singura mea credință la ora actuală, dacă cred în faptul că până la urmă fiecare va recolta ceea ce a semănat. Și că toate lucrurile care au fost ascunse, care au fost făcute în întuneric, vor ieși la lumină. Asta, da, asta cred. Și mai cred că Dumnezeu e deasupra și le vede pe toate și va da fiecăruia până la urmă după faptă și răsplată. Și ceea ce a fost făcut va fi plătit înzecit înapoi. Dacă ai făcut bine, vei primi înzecit înapoi. Dacă ai făcut rău, vei primi înzecit înapoi. Asta este regula, credința mea. În asta, da, în asta cred. Restul este deșertăciune și repet, și de va fi să fie, să vină sfârșitul sau ce va veni. Cu bucurie și cu zâmbetul pe buze, eu aștept acel sfârșit, oricare ar fi el. Pentru că până la urmă și la urmă, orice început are un sfârșit. Nu mă mai stresez cu pregătiri de supraviețuire. Da, am bagajele, într-adevăr, le-am făcut din o oarecare pregătire mi-a rămas în urma pregătirilor din trecut, sunt acolo pregătite, dar credeți-mă, fără Dumnezeu nu avem unde, nici măcar în buncăr, nici cei care și-au făcut buncăre, căci s-au retras prin pământ și-au făcut buncăre, au acea senzație că vor scăpa de ce va veni. Așa au ei senzație. Dar fără Dumnezeu, nici în buncăr, te bagi, crede-mă, ai încredere în ceea ce spun că nu vei avea scăpare. Toate cele bune vă doresc.